Ca să fiu sinceră, eu sunt o persoană foarte neîndemânatică. Nu mă pricep și să fac lucruri din acestea micuțe mi se pare o provocare, dar și o joacă, pentru că merisez, pentru că nu-mi iese și tot încerc și nu iese nimic perfect. Dar lucrurile astea imperfecte parcă sunt drăguțe, cum ar fi acest minion, făcut din fimă, băgat la cuptor. Mi se pare foarte drăguț. Și el ce va fi, de fapt? El va fi un mărțișor de pus în piept. Și va fi vândut ca atare. Cât va fi prețul unui mărțișor? Încă nu m-am gândit. Nu decid prețul decât atunci, la fața locului, văzând concurența și încercând cu un preț, după care oamenii, dacă sunt interesați și îi cumpără, păstrez prețul, dacă nu, ori micșorez, ori îl cresc. Au fost situații când nu s-au vândut mărțișoare care costau, de exemplu, 5 lei. În momentul când le-am pus la 10 sau la 15 s-au vândut.